Deci, ca să înțelegeți, Eu sunt curtea a Teodor fost și am cumpărată fost de cu o zi prietenii mei și o mașină într-o curte închise și părăsită Videoclipul și va una avea nouă. doar 15 minute. Mai nouă. Da. Ce faceți? Mamă, deci s-a găsit o bicicletă mică. Da. Bă, haideți să intrăm. Haideți să mai intrăm o dată de aici, poate mai găsim niște secrete. Mamă, și pereții ăștia sunt stricați rău de tot și uitați-vă la scări. Cum arată. Bun, deci mă urc sus. Vă arăt cum arată înăuntru. Deci așa este prima scară. A doua scară. A treia scară. A patra scară. Pantof. Și aici este destul de înalt. Și uitați-vă puțin aici. O sticlă, un geam, care a fost pusă la această ușă. Locul ăsta a fost părăsit de mult. Uitați-vă cum arată locul. Deci aici a fost un mic buncărel pe timp de În acest loc a fost un jumpscare. Jumpscare. În acest loc a fost un jumpscare. Bă, stați, vedeți ce este aici? Ce? Este geam. Lichid, geam. Nu știu dacă pe cameră se vede, dar aici e lichid geam. Nu știu dacă pe cameră... Uite, se vede. Deci aici este lichid geam. Hai să plecăm. Uitați-vă la un lichid geam. Deci da, uite și un pahar. Și știi dacă e și o bicicletă. E bicicletă. Nu am zis deja. Da, am uitat să vă zic, dacă vreți la concertul nostru, apăsați de 500 de fapt, ba nu. Ce face Concertul copiii? gratis. Mi-am luat o bicicletă nouă, Nu mică. să apăsați pe Ce butonul mă ăsta. să am găsit, am găsit. Nu vă blând. Glumesc, nu și-a luat. O avea de mai de O mult. să auziți în videoclip mai încolo Mi-am luat o bicicletă. unde va fi concertul și 300 când. de dolari. De fapt, da, asta o Mamă, să s-a auziți. sfârșit. Deci o casă. Ce sfârșit. M-a văzut. Sper, doamne, un lucru. Că chestia asta nu e adevărat. Uitați-vă puțin cum arată locul. Aici este casa vecinilor. Cum arată locul. Deci, Urgență, rapidă! Ce? Ceas de aur! M-am dus în casa lor și am furat un ceas de aur! L-ai găsit pe jos. Știu Că asta. l-am mai văzut. Mamă, deci momentan, până când se eliberează drumul să vă arăt ce este în spate, ne ducem pe aici. A intrat iarăși în casă, vreau să filmez vecinii. Hai. Până atunci, o să mă duc pe aici și să aflu. Uitați-vă acolo, vecini. Hai să plecăm. Ați găsit vecinii oameni. Ați văzut vecinii oameni buni? Sunt foarte buni. Și am găsit eu. N-am făcut cu pixul 3D, dar că nu vi pot arăta, fiindcă nu suntem acasă la noi. Aici e pisica lor. Deci dacă îl vedeți, acolo este vecinul. Pe nume Chiat, am auzit vecinul cum a strigat pe nume. Ne-a văzut, fugiți. Videoclipul cred că are maxim 40 așa de minute sau o oră, habar n-am. Da, știu, și ei pe el. Nu am putut să fac de o oră de fapt și vecinul mă las, curtea am următoare. canalul nou. Știm cum îl cheamă pe cel mic, pe ce nu, dar nu știm pe ceilalți. Scria pe poarta lor, stai. Se vede înșoșat. Poate dacă se vede.
Gata, se vede bine. Haide, momentan e liber. Deci și-au luat în prima zi o grămadă de lucruri. Hai să plecăm. Nu știu cât timp o să mai stea, dar că uitați-vă cum arată în spate. Deci este gigantic. Are un loc. Și aici este un tăietor, un crater, care este cad și ia sări lanțul. Și uitați-vă puțin pe lemn. Și aici, hai să plecăm. Deci, ca să înțelegeți cum arată locul ăsta, așa arată. Îmi pare rău dacă la început am filmat chestia aia în care a fost câteva minute, vreo 12 minute, atâta timp, dar dacă sunteți încă aici, ar trebui să știți că sunteți cei mai tari. Am tăiat cele 12 minute. Au fost niște momente groaznice în care s-au întâmplat multe. Unul nu s-a lovit la deget și i-a cuținit. Ca să înțelegeți, acest videoclip deja a fost câteva ore. Eu sunt din Teodor, numele meu de YouTuber, albastră, nu, albastru. Câinii mei, ăia, la câinii ăia? Da. Sunt câinii mei, ăsta e n-am cum. Mă duc, haide prin scurtătură, haide prin scurtătură. Vom fugi acum și o să se vadă mai necar. Băieți, uite. Ce e aceeași ceas? Noi ne ducem să filmăm. E cam riscat. E cam dos. Haide. Merge. Aici. Cum se poate să fie fix acolo unde vrem noi să ne ducem? Uite, strict. În fine, nu contează. Cred că Sky a scris asta. Stai puțin. Unde stă Sky? Diseară, oare o să mergeți la meci? Un meci foarte interesant. Despre fotbaliști la ora 8 începe. Vă dăm și în Văleni de Munte, aproape lângă Drajna. E lângă Drajna, este lângă un sediu de poliție. Vă dăm și vouă anunțul, noi vă dăm și vouă anunțul. Dacă n-ați văzut, la ora 8 începe un meci de fotbal lângă Drajna, tot în Vălenie de Munte, unde care o să fie încă să veniți la cel mai tare concert care o să-l facem noi în septembrie pe 2025 august. Septembrie 2025. Am dat videoclipul mai înainte. Încheiați cu august, doar septembrie 2025. Glumesc, v-am spus-o pe căleală, nu vom face concertul. Sau se poate, nu se știe. Dacă o să-l facem într-un parc, dar toți abonații pot veni. Ne vedem acolo. La Spuma Party. Nu la Spuma Party, în parcul din orașul Văleni de Munte, cum să zic, în Văleni de Munte, în parcul după Valea Gardului. Ne vedem acolo. N-aveți nevoie de bilete, căutați și veniți. Nu costă nimic, o să fie un concert, toți abonații să vină. Și cei care vin. În 2025 vom face concertul. Faraon, cel mai mare. Nu o să cântăm noi, dar o să cânte o boxă. Nu, Faraon, cel mai mare faraon, cel mai tare O faraon. boxă va face asta, noua muzică a lui Orange Blue și după aia o să punem fresh mai multe muzici. O să cântăm și noi după boxă. Da. O să cântăm Cei care vor. Muzica noastră făcută de noi, cea mai tare muzică a lui domnul Teo, care el a făcut-o. Nu pot să zic că e cea mai tare, nu are aproape niciun like și nicio vizionare, așa că nu e cea mai tare, am făcut două și
nu poți să zic că e cel mai O să tare. cântăm la microfon. Faraon, cel mai tare faraon. O să cântăm, nu la microfon, o să cântăm odată cu boxa. Muzicile care le punem. Cei care nu vor pot să nu cânte. Ben Nu sunt și obligați. Vă așteptăm. Și Confederat. Atât. Confederat Fantomon. Și muzica nouă. Hai să plecăm. O să cântăm și Confederat Fantomon. On. Zice on. Da, muzica nouă. Confederat Fantomon. Ah, Nu! Deci drumul. m-am prins într-o capcană. Cred că vecinii au fresh au pus capcane. Și muzica nouă. Nu știu momentan cât va dura, dar o să vă las link în descriere sau o să vedeți pe videoclip. Hai atunci! Haide! O să e fum! Asta înseamnă doar un loc, e foc. Aici sunt găinile lor. Aici, ia uitați-vă. Este foc și de aici vine fum. Și sunt câini. Ciudat că nu latră la noi. Mamă, uitați-vă la gârlă. Vadă de un câini. La vecini zbor porumbei. Hai să plecăm cu Adinu. De fapt, nu pe 2025 filmăm, facem concertul Pe 2024 în ce zi? August, în ultima zi de august. Atunci, când veniți, depinde de voi. Dacă veniți, bine, dacă nu, nu. Pe 30 august Da, 30 august 2024. Concertul acela pe Valea Gardului. Știți voi? La parcul Valea Gardului. Acolo îl facem. Dacă unii abonați sunteți din altă țară, nu vă faceți griji, din Moldova, din altă țară, vă facem noi ceva. Ce? Ce? Am înțeles. Vecina în casă. Ok. Mamă, deci cred că ne-a luat vreo 5 ore să filmăm asta, mai ales până când să venim aici. O să cântăm și vrei. Mamă, sunt doi băndari. Fugiți. Mamă, deci se bătea. Păcat că n-am putut să filmez, fiindcă au zburat, dar era să ne înțepe. Credeți-mă, Da, chiar. Avem un om aceea lângă noi în care dacă ne vede cu un telefon ceva că filmăm, o să ne facă și el ceva. August 30, 2024. August, ziua 30, 2024. Nu, iarăși, Anul 2024. iarăși se vede. Stați-vă puțin că nu se mai vede bine în cameră. Mama, se vede mai odată. Spații. Adică mâine și... Nu filmăm mâine. Am zis deja pe 30 august filmăm. 30, Ba la 30 august, fiindcă eu nu știu să știe când o să postez videoclipul, așa că... Taci, că să nu ne audă vecinii care se moarte. A zis să plecăm data trecută când am pus pauză la videoclip. Păi, concertul o să ne iau o grămadă de ore. Dați un like și vă abonați. Dați un like și un subscribe pentru că faci concert de Dino Teodor. Așa mă cheamă, numele meu original după YouTube este nu Orange Blue, este albastră. Nu, albastru. Și al lui este portocală, da, așa. Nu, portocale albastră. Al tău portocal, al meu al meu portocal albastru, fiindcă eu l-am Concertul făcut. va avea al meu Al tău este albastru. 13 între ore Dacă vrei Orange Blue, nu te oblig.
12 fix și Mamă, fugiți, ora fugiți, 3:30. fugiți, fugiți, Ne vedem atunci. Pa, pa! M-a zgâriat.